Da, bună seara, sunt aici cu voi. Mă bucur că v-ați făcut timp astă seară să vă alăturați nouă, să îmi fiți alături și totodată să mă bucur că am cui să-i povestesc din secretele secret. Deci sună foarte wow, da? Secretele secret. Ce pot să vă spun, în primul rând, vrea mai întâi să felicit pe doamna Joana, pentru că poate a fost aruncată în apă, la fel cum am aruncat-o și pe Daniela Copăcel săptămâna trecută să facă MC. Astă seară, din nou, a avut și ea emoții, se vede, dar este extraordinar pentru că ăsta este modul în care noi aici progresăm. Iar în ce privește prezentarea, să știți că eu nu e că sunt cel mai în măsură, toți dintre voi puteți să fiți în măsură să faceți o prezentare, este foarte ușor, citim de pe slide-uri, slide-urile ne ajută și când îndrăznim să facem lucrul ăsta, atunci încet începem să creștem. Da, bun. În ceea ce mă privește, eu mă numesc Remus, vă vorbesc din Italia și am adus această companie pe platformă deoarece am văzut două aspecte importante. Motiv pentru care am împins și am ținut neapărat să ajung aici în comunitatea noastră. În primul rând, faptul că e o comunitate care vine educată în Future of Digital, cu toții ne educăm, să înțelegem importanța produselor pe care noi le consumăm, importanța sănătății noastre în care trebuie să investim. Și mai ales dacă prima acea educație prin care ne facem Casa Verde, unde cheltuielile se transformă în investiții, am zis ok, și Secret are niște produse pe care comunitatea le poate folosi. Al doilea aspect important care am dorit și am împins foarte mult să aduc acest activ pe platformă este că Secret e un brand foarte mare și nu era cunoscut pe piața europeană și nu este cunoscut pe piața europeană. Deci noi suntem la început, suntem în fază de startup pe Europa, deși compania Secret e de mai bine de 16 ani pe piață. E un brand foarte, foarte imens și au și calitate și eleganță. Mai vine la pachet, o să vedeți și cu un club de travel. Bun, haideți să împart ecranul cu voi și să începem. Ok, să-mi spuneți dacă se aude bine și se vede. Se vede, da? Cine îmi confirmă? Da, se vede. Se vede. Ei, mulțumesc. Bun. Da. Despre echipa. Despre echipa, în general, în comunitatea Future of Digital, să știți că cu toții suntem diferiți ca vârste, diferiți ca profesie, suntem cupluri, single, dar ceea ce este extraordinar e că, indiferent de vârsta pe care o avem, suntem vizători și pe toți ne-a unit această industrie de network marketing. De ce ne-a unit industria asta? Deoarece toți cei care îmbrățișează industria de network marketing și înțeleg valorile ei au un scop comun. De fapt, mai multe scopuri comune, dar în general este interesul pentru a fi oameni liberi, ca să ne bucurăm de familie, de libertate, de natură, să avem timp pentru noi, să avem timp să petrecem cu prietenii, să petrecem pe unde vrem noi, să investim în educația noastră, să investim în talentele noastre. Și cu toții credem că automatizarea bate munca și talentul. Și o să vedem pe parcurs de ce am spus acest lucru. Despre Marea Moartă vreau să vă spun că este situată la 423 de metri sub nivelul mării și anual este vizitată de 1,7 milioane de oameni și în continuă creștere. Poate perioada asta pandemică a mai rărit cifrele, dar oricum este foarte, foarte asaltată datorită beneficiilor naturale pe care le oferă, deoarece în apa din Marea Moartă și pe malul apei se găsesc atât în Amol cât și în bulgării aia imensi de sare, chiar sunt insule de sare, este 21 de săruri minerale, dintre care 12 exclusiv se găsesc doar pe tărâmul Mării Moarte. Ca beneficii, Secret a dezvoltat produse de îngrijire personală, suplimente și vitamine, care conțin inclusiv produsele de îngrijire personală, aceste minerale și nămolul și apa care provin de aici. Aceste produse asigură o menținere a sănătății, dar și a frumuseții. Despre compania Secret, cum vă spuneam anterior, ea s-a înființat, mai precis a pornit ideea asta în 2001, acolo în Israel, cu o tarabă modestă, pe care
fondatorul acestei companii, Isaac Ben Shabbat, de origine israeliană, împreună cu fratele său, au început să facă așa, handmade, cum s-ar spune, să combine niște produse și să le pună, să vadă ce impact au asupra oamenilor. Și deși oamenii erau localnici, dar deci toți aveau accesul și totuși produsele lor au început să fie atractive, rețetele pe care ei le făceau. După care, în 2005, când au văzut că începe să aibă un impact pozitiv, au migrat către America și au decis să deschidă primul magazin de vânzare directă acolo cu aceste produse de la Marea Moartă, ușor, mărind gama și combinațiile pe care ei le făceau în produsele de îngrijire personală. În 2011 au început să lucreze în sistemul de multilevel marketing, iar astăzi agenți secret sunt peste tot, în peste 40 de țări, iar de ianuarie și până în prezent s-au deschis inclusiv pe Europa 47 de țări. Există sedii locale acum la Milano, există în Suedia, avem practic un punct logistic în Amsterdam, de acolo vin livrate toate produsele pe Europa. Deci sunt în continuă dezvoltare și au dezvoltat inclusiv un club de călătorii, o platformă de călătorii, tot brand Secret. În ceea ce privește produsele, oferta Secret cuprinde o gamă largă de produse de îngrijire a pielei, produse de frumusețe, nutriție sănătoasă și care ajută practic la menținerea greutății optime. De asemenea, un club de călătorii cu diverse oferte pentru un tip de lifestyle de înaltă calitate. Da? Pentru cine iubește călătoriile și eu cred că există om care nu iubește să călătorească. Oportunitatea acestui activ ce privește planul de compensare este că ne oferă comisioane dacă noi folosim rețeta, este o singură rețetă pe care o folosim în Future of Digital în toate companiile care sunt pe platformă, și primim atât la nivel de comisioane directe, cât și bonusuri de calificare sau inclusiv bonusuri de leadership. Iar pentru a face parte de business, astăzi este nevoie de $50 să fii agent secret. Dacă nu vrei să fii doar un consumator, mai întâi să testezi produsele, te poți înscrie gratuit, nu ai niciun cost de înscriere, te înscrii, consumi produse, le vezi și apoi dacă te încântă ideea să faci și parte de business, oricând poți face un upgrade, plătești cei $50 și devii un agent secret. Ce diferență între agent și consumator? Consumatorul dezvoltă o rețea de consumatori și el poate dezvolta rețea, primește doar vouchere, câștiguri în produse și discounturi foarte, foarte mari dacă el dezvoltă o rețea, pentru că și acolo este un nivel de premiere, iar agentul secret, în față de consumatorul simplu, el primește comisioane cash, da? Nu doar vouchere în produse. Primește toate acele bonusuri dacă dezvoltă o rețea. Și o să vedeți când ajungem și la bonusuri. Rețeaua poate fi lăsată în moștenire, este un lucru important de reținut și asta este extraordinar, pentru că tot ceea ce noi putem dezvolta va rămâne copiilor noștri. Da? Acum vom descoperi 3 puncte importante pe care orice activ în Future of Digital le oferă ca educație, pentru că asta învățăm noi, așa ne facem Casa Verde, și anume, învățăm cum să cumpărăm avantajos și lucruri de calitate totodată, învățăm cum să avem gratuit aceste produse și cum, practic, aceste produse, dacă continuăm să le consumăm, ajung să ne și plătească. În ceea ce ne privește acest activ, ne învață cum să ne îngrijim pe toate aspectele vieții, și anume, pe îngrijirea pielei, pe îngrijirea interioară, pe partea de sănătate și interioară și exterioară, și mai ales pe partea emoțională, psihologică și relax al corpului, mergând și vizitând întreaga lume prin platforma Secret, o putem face. Acum, haideți să vedem gradual. Le luăm pe rând. Cum cumpărăm avantajos? Cum vă spuneam, în momentul în care te înscrii, fie că ești consumator sau ești un agent, ai un discount între 10 și 30%. Discountul, bineînțeles, este mult mai mare. Eu am preferat să pun această medie, pentru că discountul fie la agent, fie la consumator, în funcție de ceea ce tu cumperi, cât de mare este cumpărătura ta, sau în funcție de ce anume dezvolți la nivel de rețea, da, prin promovare autentică, mai ales că promovezi experiențele tale personale cu alți oameni, atunci tu o să ai alte beneficii și vei avea un discount mult mai mare. Dar, în general, găsim direct în magazin între 10 și 30%, în funcție de ce cumpărăm noi și cât de mare e cumpărătura. Pe partea de îngrijire a pielii, avem 3 linii diverse de îngrijire ca produs.
De ce spun că sunt diverse? Vom descoperi împreună. Toate produsele care le vedeți cu albastru este linia de bază, este o linie de hidratare, care practic are pe bază amestecuri de minerale din Marea Moartă, extracte din plante, conțin multe dintre ele aminoacizi, acizi grași, și este practic, chiar ieri m-a întrebat cineva, oare produsele astea sunt pentru toate tipurile de piele? Da, toate produsele veți vedea că scrie în prospectul lor că sunt hipoalergice. Ce vrea să spun asta? Că nu provoacă alergie. Și atâta timp cât un produs nu-ți provoacă niciun fel de alergie, indiferent de care pielea ai, uscată, grasă, eu știu, fiecare sensibilă, etc. Deci, indiferent ce tip de piele ai, poți să stai liniștit pentru că sunt certificate, patentate, practic, pe această, cum să spun, pentru această siguranță personală. Deci nu provoacă alergii, sunt pentru toate tipurile de piele. Gama de produse de culoare albastră ajută foarte mult și luptă împotriva provocărilor care apar la nivelul pielei. Eu știu, bătături, munte gras, acnee, anumite cazuri, eu știu, provocări de... Mai sunt anumite boli, rozolie, ceva de genul, dacă nu mă înșel. Chiar au fost persoane care au avut un feedback pozitiv cu psoriazis, cu toate că de obicei psoriazisul este o afecțiune pe parte psihologică de multe ori, dar ajută foarte mult. A doua gamă care vedeți cu verde este o gamă de produse anti-îmbătrânire pentru efectele așa mai fin vizibile, riduri fine, linii fine, da? Deci ajută practic la dispariția lor și previne reapariția, pentru că au un efect pe termen lung. Deci nu e că folosim astăzi un produs și trebuie să grăbim procesul și mâine și poimine și răspund ca să-l folosim. Da? Deci chiar cu un tratament o dată pe săptămână sau maxim de 2 ori pe săptămână poți menține niște caracteristici wow în ceea ce privește modul în care îți dorești să arate pielea ta. Este adresată, cum am spus, semnelor vizibile de îmbătrânire, precum linii fine, riduri, tonuri inegale și fermitatea pielei. Au, practic, la bază și o tehnologie cu peptide, ajută la hidratarea pielei, optimizează elasticitatea pielei pe termen lung. Ok. Și ultima gamă de jos, BioShield, este demonstrată științific și, cum vă spuneam, certificată prin analizele pe care ei le fac, că este o gamă de produse care luptă agresiv împotriva efectelor de îmbătrânire, adică către riduri mai proeminente, către o față mai îmbătrânită, vizibil, da? Și se adresează, în general, inclusiv cauzelor și factorilor de medii, luptă împotriva acestor factori de mediu care duc la îmbătrânirea pielei. Da? Ce știu eu, e frig, se usucă pielea. Atunci, folosind aceste produse, se luptă foarte bine și o ține hidratată să nu mai ai acel efect de piele uscată de la frig și multe altele. Oferă protecție antioxidantă și susține uniformizarea tenului. Unul din produse, am ales ăsta, dar sunt foarte multe care au un efect wow, îți dau acel efect de magie în momentul în care îl vezi, îl testezi și vezi rezultatele instant. Deci nu după o zi, nu după o oră, nu după jumătate de oră, vezi între maxim 3 minute și 10 minute, depinde de pielea fiecărui om, depinde de la persoană la persoană. Acest produs este o mască cu nămol, care este utilizată în mod special pentru ten, pentru fața noastră, cu proprietăți biomagnetice și conține nămolul de la Marea Moartă, minerale, uleiuri și extracte din plante naturale. Și haideți să vedem de ce spun că are un efect magic. Da, deci nu doar că are un efect biomagnetic, dar chiar vine înlăturată de pe față cu ajutorul unui magnet special pe care îl găsește în interiorul conținutului ambalajului al acestui produs și nu e nevoie să te
pe el, să te lupți din greu să o înlături și după 10 minute pe care ai lăsat-o să acționeze, o înlături cu acel magnet foarte ușor și ceea ce îți rămâne pe față sunt uleiurile esențiale care le conține, toți nutrienții pe care le are, iar prin masarea pielii continuă, duci acest efect până la absorție, astfel încât ea își continuă lucrul și după ce tu ai luat-o de pe față. Acum să trecem la pasul 2, să vedem cum primim gratuit, cum ajungem să avem și gratuit aceste produse. În momentul în care noi comandăm un produs 2, 3, 9, fiecare în funcție de ceea ce are nevoie, o să începem să avem niște experiențe cu ele, da? Și feedback-ul nostru începe să-l împărtășim cu măcar 5 prieteni, 5 cunoscuți, familiari, necunoscuți, fiecare merge către cine simte că poate să meargă și în momentul în care tu găsești aceste persoane care și ele, din simplă curiozitate sau din dorință mai mare, vor să intre, să cunoască aceste produse, să le folosească și încep să se îndrăgostească de ele, făcând un consum regulat lunar, acești 5 clienți, practic, îți acoperă costurile tale lunare, ca tu, cu banii care îi primești ca recompensă din sistem, îți poți cumpăra gratuit produsele, deci nu mai accesezi bugetul tău intern familiar, da? Iar în momentul în care și acești 5 prieteni ai tăi, colaboratori ai tăi, dacă fac și ei același lucru, ce? 5 practic este soluția ca tu să fii plătit. Și vom descoperi împreună câteva bonusuri pe care acest activ le oferă. Sunt mult mai multe la număr. Eu am să număr câteva aici din imagine și vor mai rula 2 pe care vi le prezint, ca să nu ne pierdem foarte mult în cifre, pentru că noi oricum nu avem nevoie de atâtea numere să ținem minte și atâtea bonusuri, deoarece folosind rețeta din Future of Digital de creștere accelerată și de consum educat lunar, e suficient să punem în aplicare acolo ceea ce învățăm și atunci aceste bonusuri implicit vin ca o consecință. Bun, haideți să vă spun despre bonusul de carieră. Bonusul de carieră, dacă vă uitați de la bronz către Crown Royal în creștere, vedeți, sub fiecare nivel este o cifră. Acea cifră o primim o singură dată când noi atingem acel nivel de carieră. Adică ajungem bronz, primim $250 sau un tablet. Suntem Royal $500, Silver $1000, Gold $1500 și tot așa până la $1.000.000 când ai atins ultimul nivel. În momentul în care scazi din carieră la un nivel inferior și din nou îl reatingi, bineînțeles, nu mai primim iarăși bonusul, că iarăși am atins nivelul de carieră înalt, da? După care avem bonusuri, vacanțe pe care compania le oferă de la nivelul de Diamond în sus, vacanțe, bineînțeles, de lux, o săptămână, la un fel de experiențe wow. Avem un bonus pe care majoritatea oamenilor îl caută, numit salariu fix, așa îmi place să-i spun. De ce spun salariu fix? Pentru că îl primești o dată pe lună dacă tu îți menții nivelul de carieră. Adică dacă ne uităm de la Royal în sus, vedeți că apare de desubt o cifră, 500, da? Sub Silver 600, sub Gold 800, sub Platinum 1200. Ei, acest bonus îl primești o dată pe lună, pe data de 15, îți vine virat în contul bancar pe care îl deschizi în momentul în care ești agent secret și dacă tu îți menții nivelul tău de carieră, lună de lună, pe lângă alte bonusuri, acesta ți intră lunar, da? Îți menții cariera, de Royal ai $500 pe lună, îți menții cariera de Silver, ai 600 și tot așa, până la Crown Royal. Și mai există un bonus pe care tu practic îl primești în adâncime, se numește un bonus de generație, nu o să-l explic că este foarte complicat, dar te plătește extraordinar de bine. De la primul nivel, vedeți, de la bronz, deja maximul care poate prinde un bronz sunt $4.000 pe lună, da? Plus alte bonusuri. Cum faci să activezi în secret? Este foarte simplu. Dacă ești un membru basic, ai deja, bănuiesc, un username în care ți l-ai creat. Dacă nu-l ai, ți-l poți crea gratuit, ok? Și dacă îți place acest activ, recomandarea este să îți iei inclusiv un abonament premium, să folosești și instrumentul, unealta de lucru pe care noi o numim funnel, ca să poți să prezinți mult mai ușor, nu să ții prezentări așa cum țin eu. Bueno, puoi andare al tavolo. Atenție, vă rog la microfoane. Mulțumesc. Ok.
Un alt bonus este acesta, care îl primește un agent secret, se numește Kickstart bonus și îl primește în momentul în care, în primele 4 săptămâni, da, din momentul în care el se înscrie ca agent, dacă creează deja o echipă de 2 persoane, 2 agenți, unul pe stânga și unul pe dreapta. De ce spun stânga și dreapta? Pentru că sistemul este binar, deci noi folosim aici doar 2 conducte, avem nevoie să creăm o conductă pe stânga și o conductă pe dreapta și atunci ne calificăm în acest activ pentru toate tipurile de bonus, bineînțeles dacă dezvoltăm în adâncime conductele. Da? Și în momentul, spuneam, dacă creezi o echipă de 2 persoane în care ei pornesc profesional cu un pachet de produse, da? Deci nu vin să testeze un șampon, un săpun, ci își iau un pachet de produse, da? De minim $300, tu ai un câștig de 10% comision de la direcții tăi. Asta ce înseamnă? Că vei primi practic $30 de la unul, $30 de la celălalt și ai un comision de $60 instant, doar pentru că ei și-au făcut această cumpărătură. În momentul în care tu îi ajuți și pe ei să facă lucrul ăsta, atunci tu devii la nivelul de Rising Star, deci tot în primele 4 săptămâni trebuie să se întâmple lucrul acesta, îi ajuți și pe ei să aibă aceeași echipă, să câștige și ei un comision de $60 fiecare, iar tu, practic, pentru că fiecare dintre ei și-au luat un pachet de 300, tu ajungi să percepi $240, doar acest bonus de start, de început. Ok? Vă spuneam despre faptul că aici sistemul este binar, vedeți stânga-dreapta, noi suntem agent activ și calificat și asta este foarte important. O să vă fac un desen din nou la tablă la sfârșit ca să vedeți mai bine de ce e important să fim activi și calificați și cum ajungem să fim activi și calificați. Iar acest bonus e un bonus de generație care se duce în adâncime și poți ajunge practic până la $25.000 pe săptămână. Da? Deci acest bonus, indiferent de celelalte care vi l-am prezentat mai devreme. Da? Despre Clubul Secret pot să vă spun că oferă foarte, foarte multe servicii. Este o platformă de rezervări hoteluri, de închiriat mașini, de rezervat bilete de avion. Putem să închiriem absolut orice mașini, biciclete, scutere, etc. oriunde mergem, da? Deci prin intermediul platformei, unde putem să călătorim, acolo putem deja dinainte să închiriem aceste lucruri. Putem închiria case de vacanță, vile de lux chiar. Mai avem la dispoziție și pachete de vacanță pregătite de companie, da? Cu date fixe, cu număr fix de zile, care acele chiar pot fi, cum să spun, licitate în momentul când noi vrem să accesăm un astfel de pachet de vacanță. Noi putem să licităm cu suportul și să-i spunem că nu ne convine prețul ăsta, noi vrem să plătim mai puțin. Și atunci se poate face inclusiv lucrul ăsta prin intermediul acestei platforme de călătorii. Avem, practic, o grămadă de servicii în ceea ce privește asistență medicală, tot prin intermediul platformei, indiferent unde am plecat în vacanță, dacă ni se face rău, avem nevoie de ceva, o rețetă, orice, vom avea la dispoziție imediat un medic 24/24 care să ne asiste la provocarea pe care o avem și să ne direcționeze cu ceea ce trebuie să facem într-un timp cât mai scurt. Ok? Și cine dorește, bineînțeles, să fie și VIP, are practic un tratament mult mai aparte de lux. Această platformă îți mai oferă și evenimente sportive, concerte, ai o grămadă de servicii. Ca să ai acces la toate aceste lucruri și discount în prenotările hoteliere care ajung și până la 75%, da? Depinde unde te duci, depinde de hotelul care îl alegi, depinde de locația, numărul de zile. Sunt mulți factori care influențează acel discount. Deci până la, am mai auzit anumite discursuri care nu s-a înțeles bine. Când spun până la, înseamnă că nu dacă alegi acum o locație, o vei avea 75% în orice hotel vrei tu, în orice locație vrei tu. Eu știu, România sau Italia sau Franța, te duci în țări diferite sau inclusiv orașe interne din anumite țară. Da? Deci depinde de anumiți factori și platforma îți poate arăta cele mai bune prețuri, tu poți să selectezi mai scump, mai ieftin, cum vrei să ți le prezinte, da? Unde e cel mai mare discount și așa mai departe. Ca să ai acces la această platformă, ai un cost de $50 pe lună pentru călătorii. Iar acești $50 te ajută și pe tine să fii activ la nivel de business, da? Pentru că să ții activ, o să vedeți, e nevoie de 100 de puncte personale pe lună. O să vă explic când este momentul și despre acest lucru. Aici sunt câteva testimoniale
despre produsele pe care le folosesc persoanele care deja au testat aceste produse și cu siguranță veți urma mulți dintre voi și abia aștept să vă aud testimonialele celor care le-ați comandat deja, care le-ați probat, ce impact a avut asupra dumneavoastră și dacă a fost un feedback negativ, spuneți-l din toată inima, pentru că este important să știm și noi cu toții de ce să ne ferim și dacă este pozitiv, la fel este important și să aflăm cu toții ce ar fi wow să folosim. Da? Cum ajungem acolo? Vă spuneam anterior, cu ajutorul educației pe care o primim în Future of Digital și cu o unealtă de lucru numită funnel, deoarece acest funnel este un sistem automatizat care, printr-o strategie de prezentare, și nu doar de prezentare, și strategie pe care tu acumulezi accesând cursurile din Future of Digital să lucrezi cu acest funnel, tu ajungi să fii un lider, să dezvolți leadership-ul tău. Și găsim în Future of Digital oameni, networkeri, care au experiență, unii dintre ei chiar peste 20 de ani și nu sunt puțini, sunt mai mult de 20 de oameni de astfel de nivel. Și asta este soluția. Automatizarea, vă spun că bate munca și talentul, deoarece munca grea ușor dispare și vine înlocuită de tehnologie, vine înlocuită de fel și fel de sisteme automatizate care fac ele munca grea. Da? Deci noi ceea ce rămâne să facem este doar să supraveghem și dacă începem să ne adaptăm vremurilor, ne va fi ușor. Dacă nu, vom fi luați așa duși de val și nu știu cum o să ne descurcăm. De ce funnel? Pentru că funnelul este cel mai bun expert din rețeaua ta. El vorbește pentru tine 24 de ore din 24. Ok, îți prezintă business-ul. Deci el prezintă, nu mai prezinți tu cum fac eu, da? Deci prezintă el. Este un site personalizat, îți prezintă business-ul, prezintă date despre companie, ajută prospectul să-și facă inclusiv înscrierea, îl ghidează pas cu pas prin informații video și scrise, cum el se poate înscrie, fără să mai fii tu să-l ții de mânuță și să pierzi timp cu el ca să-și facă înscrierea, da? Și funnel-ul, o să vedeți că inclusiv aduce oamenii în seminarii să ne cunoaștem. Toți cei care suntem aici, un funnel ne-a adus, da, să fim împreună și este extraordinar să relaționezi cu excelență și să lucrezi cu tehnologia. Da? Pentru a avea acces la un funnel, practic e suficient să-ți activezi un abonament în Future of Digital, care îl poți găsi pe o lună la prețul de 35 de euro, 87 de euro pe 3 luni, 168 de euro pe 6 luni și 315 euro pe an. Există o promoție încă actuală care la activarea primului tău abonament vei primi perioadă dublă, adică îl iei pe cel de o lună, care noi nu-l recomandăm, deși pare ieftin, e cel mai scump. Deci îl iei pe cel de o lună, ai 2 luni, cel de 3 luni ai 6, de 6 ai 1 an și de 1 an ai 2 ani. Există și un abonament pe viață. Acela este cel mai rentabil pentru că plătești odată și apoi toată viața nu mai plătești absolut nimic. Iar cursul în care noi îl numim cantonament în Future of Digital ne învață practic cum să trimitem acest funnel, măcar minim 5 pe zi, să facem un obicei, să dezvoltăm un obicei în rutina noastră de zi cu zi, pentru că ăla este succesul nostru către a deveni oameni liberi, către a avea produsele gratuite, către a fi plătit de produsele pe care le consumăm. Deci asta este unica muncă pe care noi o facem, să dăm un funnel oamenilor, așa cum și dumneavoastră ați fost invitați într-o zi aici, și să vină oamenii să descopere platforma, să ne descopere pe noi la nivel de comunitate, să descopere toate aceste active care sunt în această platformă, conceptul de casă verde. Deci ăsta este motivul pentru care noi învățăm să dăm 5 funnel-uri pe zi, da? Cu o abordare personalizată, avem jos un mic exemplu așa ca să facem prezentarea, dar fiecare are modul lui de abordare și putem deveni niște profesioniști, nu să spunem doar, hei, bun, ai 2 minute, uită-te la chestia asta, pentru că deja pare un spam, da? Ok. Acum suntem la final și tu ești cel care vei face o alegere în baza prezentării pe care ai văzut-o. Dacă răspunsul tău este un nu, poate pentru că nu ai înțeles foarte multe, dacă n-ai înțeles, te aștept acum imediat la sesiunea asta de întrebări și răspunsuri. Dar oricum să știi că apreciem pentru că ne-ai urmărit. Noi oricum suntem mereu aici, în fiecare joi la această oră.
Și nu doar, eu sunt și pentru fiecare în parte, de câte ori aveți nevoie, îmi scrieți în privat sau scrieți pe grupurile de Telegram sau Facebook și cu mare drag încerc să fiu cât mai rapid activ lângă voi să vă ajut în orice provocare aveți. Bun, dacă răspunsul tău este da și vrei să pornești, haideți să analizăm ce ai putea să întâmpini la nivel de provocare, da? Să presupunem, în cel mai rău caz, vrei să faci și parte de business, te duci entuziasmat către persoanele pe care tu le cunoști, că în general așa acționăm noi în industria asta la primă experiență, da? Ne ducem către cei dragi și toți cei dragi, ghiși ce, ne refuză. Atunci, în cel mai rău caz, ce ți se întâmplă este că tu vei folosi un săpun de calitate naturală, vei folosi acel șampon pe care l-ai comandat și părul tău va arăta extraordinar. Vei folosi o cremă, care oricum aceste produse erau în uzul tău personal, da? Și ai făcut de data asta un schimb de loc de unde ți-ai făcut cumpărăturile, de unde ți le-ai cumpărat. Și o nouă experiență, bineînțeles, testând ceva ce nu ai mai testat comparativ cu ceea ce se găsește pe piață, în supermarketing sau de unde fiecare își cumpără produsele lui de îngrijire personală. Dar dacă cei care tu mergi către ei vor spune da, ok, ai văzut și anterior că 5 este soluția în care tu, practic, vei avea produsele gratuite și în momentul în care vor face și același lucru, folosind funnel-ul, pentru că este foarte ușor duplicabil, vei ajunge către libertate financiară. Ăsta este scopul nostru, pentru care noi aici ne facem Casa Verde și dezvoltăm multiple active. Cum pornește un profesionist? Că vă arătam acel bonus de Kickstart bonus. Dacă o persoană își ia practic acest pachet de produse, oricare dintre ele, cu un abonament în Future of Digital, aici ne trebuie modificat acest slide, că nu sunt corecte prețurile, este mai puțin ar ajunge, da? Prețurile au fost în dolari, acum sunt actualizate în euro. Deci ai pornit cu un astfel de cost. Te-ar ajunge un 425 de euro pornind cu un pachet de 300 de dolari și aproximativ 1000 de euro să pornești cu acel pachet care are o valoare de 479 de dolari, de euro, nu 715 dolari, da? Plus un abonament pe un an de zile. Deci ar fi undeva la 800 de dolari un astfel de start. De ce închei mereu cu aceste slide-uri? Pentru că suntem diferiți, cum am spus, ca vârstă și profesie și poate sunt între noi, dacă nu sunt, vor fi cu siguranță, oameni care poate au un salon, au un business personal, au un salon de cosmetică, eu știu, poate sunt terapeuți, poate sunt masori, poate sunt fel și fel de persoane care au un business și atunci chiar au nevoie de mult mai mult decât un astfel de pachet. Și când înțeleg rulajul business-ului și cum au beneficii folosind aceste produse, atunci nu mai stau să comande doar un săpun, un șampon, ei comandă pachet complet de produse pentru îngrijire personală. Ai aflat, tu ești acum la mutare și haideți să veniți către mine cu întrebări. Întrebări la care eu să vă pot răspunde. Îmi doresc să vă răspund cât mai pe înțelesul vostru și să fiți mulțumiți de răspuns, să aveți claritate. Cine are întrebări? Puteți deschide microfonul sau, dacă vă este jenă, scrieți în chat și am să mă uit în chat și am să le citesc și am să răspund. Ce vreți să știți? Ce neclarități aveți? Cine a experimentat până acum? E cineva care a experimentat deja produsele, care poate să lase un feedback, care a comandat deja ceva și a probat, a avut o primă experiență cu ele? Toată lumea timidă astă seară. Și eu eram timid și încă mai sunt. Uite, am să-ți spun eu. Da. Dar sunt la început. Sunt la început. Abia ce am primit șamponul și l-am folosit. Na, e prea devreme ca să mă pronunț acum de ceva. Dar așa mi-a plăcut. Și crema aceea de corp. Acum am făcut din nou o comandă și aștept. Și acum vorbind, când te ascultam vorbind și mi-am dat seama că un catalog n-am comandat
acela de unde trebuia să-l fi comandat? Da, bună întrebare, foarte bine, pentru că poate mulți oameni nu îndrăznesc să pună. De asta e important să punem întrebări cei care suntem mai îndrăzneți, că ajutăm toată lumea să primească răspunsul. Deci, suntem în era digitală, da? Nu mai folosim cataloguri, cum să spun, să le găsim fizice în comanda noastră, pentru că le avem în back-office, da? Sub formă de PDF. Din back-office-ul nostru există o voce. În back-office-ul nostru există o voce tu mai jos în care scrie tools și este acea tip șapcă pe care o, nu știu cum să numesc, bonetă pe care o folosesc americanii când sunt la universități, acea chestie, are așa o imagine și acolo găsim tot ce vrem despre compania asta în format PDF, doar că este în limba engleză momentan. Dar ne folosim de Google Translate, că dacă noi copiem de acolo textul, punem pe Google, avem imediat în română tot ce scrie acolo și noi putem înțelege. Și acolo găsim catalogul de produse. De ce nu mai lucrăm cu el fizic? Păi, dacă suntem în era digitală, avem tehnologie, cu telefonul îi dăm catalogul cuiva, nu e mai ușor să fac un share pe WhatsApp, un share pe Telegram, câte cataloge vrem să dăm și cui vrem să dăm? Este foarte simplu. I-am dat catalogul cu 2 clicuri pe telefon, a văzut toate produsele care sunt sau pe laptop, depinde unde le priești. Iar dacă chiar le vrem fizic, ne-l descărcăm în computer, îl punem pe o cheiță, mergem la un punct, o stampăm și facem câte dorim noi. Deci compania nu mai folosește pliante fizice. Poate în America am înțeles. mai avem mai multe, poate vom avea, nu știu, dar momentan așa le... Deci catalogul back-office. Ce vrem? Marketing îl găsim în back-office și detalii în back-office. Preț pe Europa îl găsim în back-office, simplu, normal. Deci avem o grămadă de lucruri pe care le găsim. Și uite, hai să facem împreună, fac un share script ca să vedeți cu toții unde găsim această voce, da? Pentru că... Eu știu unde găsim, că am găsit, dar mă gândeam că poate este și catalogul fizic și n-am văzut eu. Adică, de fapt, nici nu m-am uitat de asta, așa cum m-am gândit auzindu-te vorbind. Nu este fizic. Am înțeles. Mai sunt totuși, știi, și din aceia care preferă un catalog fizic, să vadă ei. Așa este. Asta e ideea. Da, mulțumesc, Așa este, cu mare drag. Da, pentru că adevărul e că noi suntem în era digitală, dar nu toată lumea e tehnologică. Ok. Deci ați văzut când ne logăm, ne ducem secretdirect.com login, ok? Ne logăm. Și vă spuneam că aici, vedeți vocele astea de aici, apare așa, formațiune, mie îmi dă în italiană, că locuiesc în Italia, voi o să aveți în română sau în germană, sau depinde fiecare unde locuiește, da? Putem să setăm în română, în orice, plus că Google în general, Chrome ne traduce și în românește, orice țară am locuit noi. Dacă apăsăm aici, apar ustensile, spun ei, da? Și dăm un click pe ustensile. Ia uitați aici câtă materie, la nivel de informație, era să spun materie primă, cât material informativ găsim, da? Deci, despre absolut tot ceea ce vrem să avem la îndemână și să cunoaștem despre acest activ. Dacă vrem să mergem chiar mai mult în tehnică. Da? Vedeți, aici avem, dacă descărcăm acest material în PDF, imediat se descarcă în computer, dau un click, îi dau download și atunci ce ne spune? Ne spune prețurile pentru clienți din programa Not for Resale pe Europa. Da? Deci prețurile unui client sunt diferite de prețurile unui agent, adică când el își face comandă proprie. Da? Asta vreau să spună. Aici avem pentru agenții secret lista cu prețuri de produse, plus că noi o vedem și în magazinul nostru, că dacă mă duc pe shop, deja îmi văd prețurile. Dar 100% discount ai tu, ca agent, cât la sută ai discount tu la nivel de customer, client obișnuit. Ok? Aici vedeți programa de clienți, pe partea de client, fel și fel de lucruri informative despre broșuri. Deci noi putem să descărcăm broșuri, să mergem să le stampăm undeva.
Avem tot ce... Deci compania nu ar putea să pună la dispoziția oamenilor atâta material fizic, pentru că, în primul rând, dacă l-ați primit cu toții și l-am primit cu toții, atâta material fizic, toate broșurile astea, vă spune ce efect ar face și unde se vor duce? La coșul de gunoi. Deci acolo se vor duce. Majoritatea dintre ele vom păstra poate 2-3 cele care ne se par nouă că ne-ar interesa și restul le-am luat și le-am aruncat, nu ne uităm pe ele. Și alea costă bani și atunci normal că nimeni nu aruncă banii la gunoi, mai ales cine are mentalitate de antreprenor, știe că banii sunt puși la muncă, nu la coșul de gunoi, da? Așa ei ne-au făcut un astfel de program în care noi ne descărcăm din propriul nostru back-office, vedeți, o grămadă de materiale. Acum sunt materiale aici despre club, putem să punem story, mereu ne schimbă noi story, dacă dăm un click, veți vedea că pornește un video și aceste videouri pot fi descărcate și să le încărcăm pe story, referitor la Clubul Secret, de exemplu. Sper să mă ajute internetul. Nu o să o las să meargă, bineînțeles, nu facem astă seară televiziune. Ok, deci avem foarte multe materiale, după cum am spus, în propriul nostru back-office. Vedeți, o grămadă de broșuri, o grămadă de informație scrisă pe care o putem. Am clicat din greșeală, să mă întorc, pe care o putem stampa. Deci o descărcăm în telefon, se descarcă în format PDF sau format video în funcție de materialul respectiv, depinde cum este făcut materialul respectiv. Așa. Mai îmi prind și eu mâinile aici în computer, nu vă preocupați. Bun, haideți să mai clarificăm câteva lucruri. Mergem la magazin, vreau să vă arăt câteva lucruri importante, să mă asigur că înțelegeți cum funcționează acest magazin. Cei care nu ați comandat nimic până acum sau nu ați dezvoltat nimic, aveți aici doar euro. Vedeți, în schimb, eu am euro și puncte, da? Și în stânga mie mi-arată cam 165 de puncte, în care aceste puncte se cumulează pentru că eu îmi plătesc clubul de călătorii și fiecare $50 pe care îi plătesc pe lună devin 50 de puncte de fidelitate și inclusiv când comanzi și alte produse mai faci puncte de fidelitate, da? Când îți faci tu comanda personală. Primești puncte de fidelitate. Ce faci cu aceste puncte? Deci eu acum dacă apăs aici pe puncte, mi se schimbă prețul la produse și apare sub ele un punctaj. Adică, dacă eu produsul ăsta vreau să-l cumpăr cu puncte, am nevoie de 2000 de puncte. Când eu am 2000 de puncte, pot să cumpăr acest produs doar cu puncte. Și, repet, aceste puncte se cumulează când ne plătim Clubul Secret și când noi facem comandă personală de produse. Da? Deci orice dolar cheltuit în această platformă îți vine transformat în puncte de fidelitate. Adică, dacă eu cumpăr acest produs cu euro, cu euro și plătesc 23 de euro, eu voi avea 23 de puncte adăugate la aceste 165. Și tot așa, dacă cumpăr un pachet de produse, ce știu eu, merg jos unde sunt pachetele, da? Iau acest pachet de nutriție, $142, o să primesc, calculat în euro, puncte, 150 ceva de puncte, sau cât vine, da? Iau acest pachet de 950 de euro, o să primesc 1000 și ceva de puncte. Și atunci... Apropo de pachetul ăla de nutriție, se găsesc și separat sau doar la pachet? Acum, ținând cont, pentru că noi suntem în fază de startup pe Europa, se lucrează foarte mult și suntem la început de drum, doar pachete, pentru doar că pachete. Compania... Că nu le-am găsit altfel, de asta întreb. Da. Compania nu poate să-și permită acum să-și umple depozitele cu astfel de produse dacă ei nu văd ce cerințe au pe piață. Și vă dați seama, adică iau niște costuri care vamale, că de asta și noi la comanda care o facem finală ni se adaugă IVA, TVA-ul, în funcție de țara în care noi suntem și locuim, da? Fiecare țară are un TVA diferit, plus taxele de transport care au un mic percentual în ele și taxa vamală, pe care o mare parte o suportă compania, dar nu poate să-și permită să aducă o grămadă de produse în Europa, în Amsterdam, în centrul logistic și să nu le poată plusa pe piață pentru că nu le cumpără oamenii.
Oamenii întâi trebuie să le descopere, să fie într-adevăr cerințe și atunci când se dezvoltă cerința pe piață, vom avea și integratoarele, că sunt foarte multe produse secret. Ceea ce avem noi acum este, cred că... Tocmai de aia că sunt puțini produsi ceea ce am văzut noi, ce am găsit. Da, deci produsele sunt multe. Dacă oricine dintre noi ne putem lega pe site-ul din America, de exemplu, dacă scriem Secret Direct. Dar numai noi, adică pe toată Europa, este așa sau doar la noi în România? Pe toată Europa. Pe toată Europa. Deci site-ul ăsta este la nivel european, de asta se numește Not for Resale Europe, adică momentan suntem în fază de startup și noi nu vindem produse, adică dacă eu acum sunt o firmă care folosesc astfel de produse, am o firmă personală, eu nu pot să le iau și să le vând. Pentru că încă suntem în not for resale, adică nu putem să înscriem activități comerciale. Când vom avea magazinul complet și atunci trecem de la partea de not for resale la full optional, în care putem înscrie activități, atunci magazinul nostru va fi complet, vom cumpăra produse individuale și de nutriție și de îngrijire personală și tot ce mai au ei, inclusiv ustensile de îngrijire personală, au piastră cu care țin tins părul, au feonuri de uscătoare de păr, au fel și fel de forfecuțe, de unghii, rimeluri, au o gamă foarte, foarte largă, atât pe îngrijire personală cât și make-up și nutriție, doar că momentan la noi atât avem și oricum va crește. Eu am înțeles că de la companie că e posibil ca până la sfârșitul acestui an să mai apară câteva produse deja în magazinul nostru, individuale, chiar și parte de nutriție, și încet, anul viitor cu siguranță. Deci anul viitor până la sfârșitul lui 2022 sigur vom avea parte de multe produse în magazinul nostru personal. Bună seara, Remus, Mihaela din Bun sunt. Vă salut. Aș avea o întrebare și cred că majoritatea suntem în situația de față. Eu încă nu știu ce trebuie să fac următorul pas după ce m-am înscris, da? Adică e o regulă, am auzit ceva de acei $50, ai zis tu ceva că dacă îi plătești... Da, dar dumneavoastră când v-ați înscris ați prins oferta când costa $1. Dumneavoastră sunteți agent secret cu oferta de $1. S-a terminat acea ofertă cu 0,1 cenți ca să fie agent secret, iar astăzi cine n-a mai prins acea ofertă și nu a profitat acel moment promovat, ca să devină agent secret, el trebuie să plătească prima dată $50 dacă vrea să facă business-ul. Deci $50 nu este licența. Să-și cumpere licența. Da, exact, doamna. Deci exact. noi practic avem licența. De dezvoltator. Avem licența, chiar dacă a fost cu... Da, un an de zile. Deci e un an de zile. Când se termină anul, la scriere facem anul, dacă vrei să mai continui ca business, îți replătești licența să faci activitatea la nivel de business, adică să-ți încasezi comisioane. Dacă nu ai făcut business un an de zile și zici, băi, m-am înscris ca agent, am profitat de ofertă sau m-am înscris ca agent cu $50, dar n-am avut tăria aia și voința să fac business-ul, am văzut cum e, vreau să rămân doar consumator. Atunci nu mai plătești $50, rămâi consumator. Deci rămâi în continuare... Deci dacă nu, când împlinești un an de la înscriere, îți mai plătești o dată licența de $50, da? Da, pentru un alt an de zile, dacă faci parte de business. Deci este renovabilă. Mulțumesc, aici am înțeles. Mai am o întrebare. Da. În cazul în care vrem să comandăm, care este taxa de transport, cum spuneai tu, că totuși Amsterdamul nu e în Germania chiar. Nu e nici în România și nici în Italia. Da. Deci am încărcat pe grupul de Telegram, am avut pus această întrebare și am încărcat pe grupul de Telegram. O să mai pun o dată, o să readuc în față acel fișier. Este un fișier, o fotografie în care este explicat taxele pe fiecare țară în parte. Adică dacă stai în România, îți arătă cât plătești în funcție de comenzi. Haideți să vă arăt dacă se vede tabla. Ia să văd dacă mă dau mai așa un pic. Se vede cât s-au
Pentru că eu știu, de exemplu, la Elar, fiind firma germană, logic că tot plătim o taxă, mă rog, de deplasare așa, adică nu e nimic gratis, ca să zic, dar e un barem, adică diferite tarife în funcție de valoarea comenzii. Da, dacă ați văzut în general în majoritatea activelor de pe platforma Future of Digital, cu o comandă personală de $100, cam transportul e gratuit, mai peste tot, cam în toate companiile. Da, deci când ai făcut $100, de euro sau dolari, știu, depinde de... ai transportul gratuit. În AmaShop, cu 75 de euro comandă personală, ai transport gratuit. Cel puțin în Italia. Pe România nu știu. Da, diferă puțin firmele, am înțeles. Da. Acum vorbim despre Secret. Aici de Secret, în momentul în care... Ok, și o să vedeți, o să pun acest tabel, că dacă l-aveți tabelul la îndemână fiecare să vi-l descărcați în telefon, să-l studiați, să vă uitați la el, e mult mai ușor. Deci sunt niște baremuri, așa sunt făcute costurile de transport. De la 0,49, de la 50... E vorba despre... Nu te mai auzim. Dacă nu ai vrea să greșesc la... Tu ne auzi, cine nu mă aude? Pe cam întrerupe. Da, eu vă aud, da. O fi de la internet. Da, e puțină întârziere, dar oricum am înțeles. Deci ce scrii tu acolo sunt valoarea comenzilor. Da, deci în funcție de aceste baremuri, da? Deci în funcție de aceste baremuri, diferă taxa de transport. Cu cât cumperi mai mult, cu atât transportul e un pic mai scump. Da? Pentru că se vede, sunt niște costuri vamale pe care ei le plătesc la produse, tot la fel în bază de greutate, în bază de costul produselor, și atunci e normal că nu o să facă compania acte de caritate să plătească taxă vamală, iar tu, consumatorul, să nu plătești tu. Ei îți plătesc ei. Am înțeles. Acum ați spus și decent. Nu, ți le pun mie. Întreb pentru că mi se pare corect, cum am și auzit, dacă suntem 2-3 persoane în oraș, e bine să facem împreună și atunci ne costă mai puțin sau cumva, nu? Da, asta e o strategie care se poate aplica peste tot. Asta ține, știi cum e, că românul e inventiv, omul în general e inventiv. Da. Da. Asta se aplică la Calivita, Mihaela. Da. Așa. Doamna Ani, ați luat, am auzit de șampon și așa, ce ați comandat? Puteți să ne spuneți 2-3 produse ați luat? Deci șamponul și crema de corp am comandat-o atunci la înscriere, iar acum zilele astea am făcut comandă din nou de acel săpun de masaj, Remus, care așa, și săpunul la negru, cu noroi. De nămol. Deci e o traducere foarte comică acolo. Da, săpunul cu noroi. Exact, dar până la urmă de nămol, da. Da, eu cred că ca virgulă produse sunt destul de bune. Îmi amintesc că eram în Cipru și veneau turiștii și se morfoleau cu nomolul ăla și stăteau așa cu el. Și eu mă gândeam, Doamne, ăștia-s nebuni. Dar nu, aveau foarte motiv foarte bine. Și mă întrebai de produse și o cremă cu ceai, teatri. Da. De față, de corp. De față. Nu? Remus, parcă așa e, de față. Da. E greu pentru prima comandă, dar acum, că... nu e greu să faci comanda. Acum știi ce? Eu aș fi vrut să te întreb ceva referitor la comandă, Remus. În momentul în care, acum că tot ai spus că toate se desfășoară online, deci dacă cineva îmi trimite un mail sau mă întreabă și vrea să-i trimit, adică să cumperi și eu îi trimit link-ul meu, ce fel poate cumpăra ca și client?
Adică există... Doar ca la nivel de client, da? Deci el se înscrie prima dată, care două... Dar poate nu vrea să se înscrie, da? Trebuie să se înscrie nu neapărat. poate să-și comande, că asta înseamnă, deci înscriere înseamnă că tu îți creezi un cont cu date personale, că altfel dacă nu ai un cont cu date personale, de unde iei tu produsul? Cum te loghezi? Cum îți creezi tu și ca să-i vină comanda acasă, la magazinul tău? Și să-ți vină comanda la adresă care tu te înregistrezi. Asta înseamnă de fapt înscriere, că multă lume ia înscrierea asta ca și cum ai face un business. Nu. Pe Amazon, dacă noi mergem pe Amazon și vrem să comandăm ceva, nu ne logăm acolo, nu spune creează o adresă, pune o adresă unde îți trimitem, adică pui niște date personale ca să-ți ajungă comanda, da? Și faci plata. Și atunci îi trimit link-ul de înscriere și el să înscrie ca și client, da? Dacă nu vrea să-și facă afacerea. Da. El se înscrie ca un customer care are două opțiuni. Acolo îl întreabă, vrei agent sau vrei client, customer, client? Și el bifează căsuța cu customer, e client, consumator, își comandă cât vrea și agentul la fel. Și dacă noi suntem agenți, noi putem prima dată, bine, m-am înscris ca agent, dar hai să văd întâi produsele. Hai că până să mă pun eu să fac business-ul, vreau să cunosc și eu, să testez un produs două. Pot să cumpăr un singur să pun. Care e problema? Nu ne obligă nimeni că trebuie să cumpăr, să-mi fac business-ul din prima zi, din a doua lună, din a treia. Păi stai puțin, Remus, te opresc. E o problemă, că nu poți să plătești transportul doar pentru săpun. Acum, pe cinstite, trebuie să iei măcar 2, 3. Păi da, adică în sensul că un săpun costă 11 euro, mai adaug la el IVA și transportul 9 euro. Deci ăla, pentru că te încadrezi între 0,49 comanda ta, da? Ai 9 euro de transport. Adică îți trimite așa doar un săpun? Da, deci poate să-ți trimite așa. Logic, dar de ce? Nu știu, întreb, că sunt companii care nu trimit așa. Deci doar un singur. Nu ai comandă obligatorie. Am probat eu, am făcut simulări eu. Bine, eu n-am comandat niciodată, eu am cumpărat mereu pachet. Dar am făcut simulări să văd dacă mă lasă să-mi facă comandă. Și poți numai un săpun. Da? Dacă asta vreau, asta îmi trebuie, vreau un săpun. Foarte bine, da. De ce un săpun? Că săpunul ăsta nu îl cumperi și luna care vine, nici peste 2 luni, nici peste 3 luni. O să vedeți ce experiență veți avea cu el când vedeți că nu se mai consumă. Și zici, băi, dar e posibil? Doamna Ani, și acel șampon e și balsam sau e... Nu. E șampon. Balsamul este separat. Eu nu am nevoie de balsam, de asta n-am cumpărat balsam. Doar șampon. Mersi. Dar kitul complet de întreținere a părului este săpun, șampon și mască de păr. Da? La ce preț e? Deci este complet. Da. Dacă știi. Toate nu le știu pe de rost, toate în back office. Le găsești pe site, pe toate. Ok, mulțumesc. Am înțeles, dragilor, bun. Îți dai seama, asta mai lipsește să memorizez lista de prețuri. Acum nu știu, trebuie să intrăm ca să vedem acolo în magazin, mă rog, catalogul sau nu? Da, deci tastați și butonați back office-ul ăla că nu ia foc, nu se întâmplă nimic, clicați pe toate vocele acolo să descoperiți, păi ce e asta, din curiozitate, exact ca niște copii mici când avem o jucărie nouă, ce facem? În toate părțile, că ăsta nu se strică. Și descoperim fiecare voce ce e acolo, așa te familiarizezi cu el și îți dai seama, măi, aici e magazinul, ok, ăsta e binarul, super, aici este materialul de promovare, dincolo nu mai știu ce, da? Deci vezi toate vocele de acolo, dai pe ele și descoperi ce e. Clienții noștri sau, mă rog, viitorii prospecții vor să le trimitem catalogul online, copiem de acolo link-ul și îl dăm sau cum? Sunt două modalități diverse. Inclusiv dacă tu îi dai link-ul tău referal, înainte ca el să-și facă înscrierea, el are acolo informații despre noi, scrie sus, adică despre companie, produsele noastre. Dă un click și el vede magazinul de produse. Bineînțeles că el va vedea lista de prețuri de client în afara circuitului sistemului. Da? Deci va fi un preț mai mare decât ale clientul care se înscrie. Pentru că ce am văzut la prezentare, când ne înscriem... Dar clientul care se înscrie are un discount? Da, am spus și în prezentare, are un discount, la fel ca agentul. Deci are un discount și el, cum are și agentul. Dacă tu te înscrii,
atunci ai un discount deja pe produsele pe care le consumi și dacă îți iei și pachete, discountul e mai mare. De exemplu, dacă tu ți iei pachetul ăla de 1000, să presupunem că ești un salon de cosmetică și vrei să faci o promovare inteligentă, smart a produselor, cum o faci? Tu știi că nu ai voie să vinzi, pentru că nu e deschis la nivel de activitate comercială, dar tu ai o unitate. Tu ți iei pachetul ăla de 1000 și începi și folosești produsele pe clienții tăi. Adică speli cu șamponul care îl spălai și îl speli cu ăla cu Secret. Și el va vedea impactul, că el va simți o diferență, va vedea pe loc niște lucruri. Nu mai pui, eu știu, o mască de față cu care o puneai de obicei și o pui pasta magnetică. Ba, nu ne-a impresionat. Nu mai faci un peeling cu nu știu ce cremă, faci cu peeling gelul de la Secret. Și toate efecte este un mod în care tu ți-ai promovat business-ul, ai promovat produsul, a făcut efectul wow și el te întreabă, wow, de unde le ai? Și atunci tu, ca salon, ia de aici link-ul, ți le poți comanda singur. Deci, ți-ai vândut oricum business-ul, l-ai promovat inteligent, ai lăsat și o impresie bună și vor veni oamenii mai mulți la tine pentru că știu că tu ai produse de la Secret care le pui în tratamentul omului. Deci te-ai dus cu standardul tău de serviciu la nivel de lux, da? Cu niște wow care nu au mai văzut. Oamenii nu cunosc Secret, cum nici eu n-am cunoscut. Nu e cunoscut Secret-ul pe Europa, nu e cunoscut pe piață. Și efectele care le au instante, atunci omul rămâne impresionat, plăcut de ceea ce i-ai oferit la nivel de tratament. Deci de asta vă spun, dacă tu îți cumperi un pachet de 1000, ajunge cu un discount de 67%. L-am calculat eu matematic, pentru că dacă din pachetul ăla de $1000 și le cumperi individual din magazin, le plătești cu 67% mai mult decât dacă le iei cu pachet. Deci cu cât cumpărai e mai mare, discountul e mai mare. Asta are și agentul și consumatorul care se înscrie în rețea. Da, de ce îi dă discount? Este normal ca Spuneți. în pachete, în kituri să fie un preț destul de bun, pentru că așa sunt toate firmele. Ăsta este marketul. Adică relația în network marketing este de câștig întotdeauna. Adică câștigă și compania, câștigi și tu. Adică nu poți să câștigi numai tu sau să câștige numai compania, că atunci nu vei mai face network dar marketing. Remus, mai am o întrebare. Baza acestor produse, în general, extracte din Marea Moartă sau cum să ne exprimăm? Da, deci baza produselor este apa, nămolul, sarea și toate mineralele care se găsesc în interiorul apei, a nămolului și a sării. Da? Deci mineralele astea sunt în interiorul acestor trei componente. Asta este baza. În ele mai vin adăugate uleiuri esențiale, ok? Deci asta mai vine adăugate în ele. Uleiuri esențiale, eu știu, poate ceva, nu știu cum se fabrică un săpun. Că dacă aș cunoaște procesul, aș spune, uite, așa să face săpunul din starea de nămol, devine solid sub formă de... Deci, să bănuiesc că niște rețete. Am înțeles, dar în general... Cine le combină și le lucrează, cine le lucrează și le combină aceste rețete sunt laboratoarele din L'Oréal. Și dacă ați auzit de L'Oréal, știți că este cea mai mare firmă producătoare. Și în general L'Oréal lucrează în colaborare cu L'Oréal. Nu, laboratorul. L'Oréal este producătorul tuturor produselor. Deci în laborator. Adică ei plătesc L'Oréal-ul. De ce L'Oréal-ul? Pentru că au ultima generație tehnologică de procesare a produselor. Adică au tehnologie de mare nivel. Și ei lucrează la standarde ridicate. De asta își permit să aibă astfel de prețuri. De asta își permit să investească mult în design. Ați văzut ce design au ambalajele? Multe companii nu investesc în designul unui ambalaj. Poate investește, că nu-și permite, investește doar în calitatea produselor. Dar ei investesc și în calitatea produsului și în ambalajul în care ți-l confecționează. Da? Deci, pentru că și-au făcut un brand, iar produsele sunt wow. Adică au acel efect extraordinar și scurate. Toate produsele scriu pe ele. Nu conțin parabeni, nu conțin chimicale, toate sunt naturale, au certificat kosher, mai ales pe partea de nutriție, nu mai discutăm, deci pe partea de nutriție. Chiar vă recomand, uite, mergeți pe internet când aveți timp, scrieți-vă undeva lucrul ăsta și căutați ce înseamnă certificat kosher. Și veți vedea că este un sistem tradițional evreiesc. Cunoaștem, Remus. Rabinii, dacă cunoașteți, deci atunci am spus tot și ați înțeles ce înseamnă. Sunt foarte exigenți și foarte
foarte respectoși față de, în primul rând că e o chestie religioasă a lor, da? Și îți respectoși Da, față la de fel e și cu lumii. halal. Deci asta e. Halalul e tot aceeași, o bază care nu conține, mă rog, Da, deci nu conțin lucruri, factori externi, chimici sau amestecături, eu știu, să treacă prin aceeași linie de producție, partea animală cu partea vegană. Taci că am spălat. Nu, nu există. Deci când face cu proteină animală are o altă linie de producție, când lucrează pe partea vegană are altă linie de producție. Deci ei nu fac un singur, sunt foarte stricți și foarte atenți. Și asta mie mi se pare extraordinar. Adică, măi, dar eu sunt hai vegan, să spun de ce ai te-am întrebat. Iartă-mă că poate n-aveai chef să explici, dar e bine să știm de la început. Putem să citim și acolo, dar acum dacă toți suntem aici, am cunoscut o persoană care face secret și puțin m-am luat cu ea în mesaje, dar nefiind pregătită am renunțat. Și de-aia am întrebat ca să știu cum să mă... Da, mulțumesc. Bun. Mare drag, mare drag. Mai aveți întrebări? Spuneți. Dacă nu vă mai arăt eu ceva la tablă. Ia să văd. În chat nu văd nimic. Întrebați orice doriți să știți, orice vreți să aflați. Deci tu ai să fii primul informat și când produsele astea de nutriție or să apară, să ne spui și nouă. Da, dar să știți că informația pe care o primesc eu primim toți care suntem înscriși, pentru că orice informație vine prin mail. Veți vedea, deci dacă vă țineți mail-ul în cartela de spam, nu veți ști niciodată că ați fost informați. Dacă vă duceți în cartela de spam și acolo apare secret, dați un click dreapta pe el și aveți opțiunea, postează-l în. Și îl duci atunci și dai opțiunea să se ducă și să apară mereu în poșta principală. Știm să-l manevrăm. Cine umblă? Nu toată lumea știe. De asta vreau să mă asigur că precizez niște lucruri, că nu toți știu lucrurile astea. Și atunci oamenii spun, bine, dar eu n-am fost informat. Ba da, ai fost, dă-o în spam și întotdeauna acolo se va duce. Și nu e cum să-l vezi, că poșta se deschide de mail, întotdeauna cea principală, niciodată spamul. Spamul e undeva separat, mai jos. Deci, bun, ce vreau să vă arăt acum? Da, ce am înțeles eu, numai o precizare vreau să fac. La comandă, dacă faci de $100, ai 100 de puncte, cum ar veni, nu? Da. Da, dacă faci de $100, ai 100 de puncte. Asta chiar vreau să vă fac la tablă, să vă arăt lucrul ăsta. Super tare. Hai, fă-ne, că vreau să văd. Bun. Ce vreau să înțelegeți voi? În Future of Digital avem o singură rețetă pe care noi o dezvoltăm când facem Casa Verde. Da? Cu rețeta respectivă construim Casa Verde și ne construim business-ul. Cu activele care le avem fiecare, unii au unul, alții mai multe, dar este aceeași rețetă. De ce nu precizez niciodată toate bonusurile în prezentare? Că nu e nevoie. Și o să vă explic de ce. Sunt companii în Future of Digital care au un sistem, poate ai nevoie de 3 conducte. Da? Sau ai nevoie chiar de a 5-a conductă ca să ajungi să atingi toate bonusurile respective. În Secret, fiind un sistem binar, cum este și la Blue Diamond, okay, se aseamănă foarte mult cu sistemul din Blue Diamond, doar că diferența de comisioane e mai mare față de Blue Diamond, pentru că în Blue Diamond punctajul se face mai ușor, cu bani mai puțini, aici punctajul se face cu bani mai mulți. Și atunci e logică și comisionul e pe măsură. Da? Și atunci noi ce construim? Deci fiecare are un direct. Da? Deci să înscriu oamenii unul sub altul. Sub asta se mai scrie altul, etc. Și la un moment dat apar tu acela care vrei și tu să intri în acel activ. Cazul nostru, Secret. Acesta ești tu. Da? Și scriu aici, tu. Rețeta noastră este că ne ajutăm reciproc. Da? Cum ne ajutăm? Cei care sunt deasupra ta vor aduce oameni sub tine și tu vei face lucrul ăsta, bineînțeles. Vei pune și tu odată în viața ta 2 oameni aici în conducta asta. Spun o dată în viața ta, vei pune când vei putea. Da? Dacă vrei, nu te obligă nimeni, dar dacă vrei să faci un business și lucrăm în echipă, trebuie să fie spiritul ăla de echipă și să ne ajutăm reciproc, pentru că asta este rețeta care funcționează. Oamenii ăștia de aici vor aduce, ăla va aduce și el odată un om, pentru că fiecare va pune măcar 2 oameni. Asta aduce și el un om. Și tu ai deja un direct, sub tine ai alt om, care de aici pornește de rețeaua ta de business. Aduci și tu într-o zi un om. Omul tău aduce și el un, aduce și ăsta un om și alt, da? Mai aduci și iarăși un om și deja ți-ai făcut datoria de conductă, uite ăștia 2 care aduci tu, încercuiesc așa.
ce se întâmplă? Noi facem, ca să fim activi și calificați, am spus secret, avem nevoie de 2 lucruri pe care trebuie să le îndeplinim dacă facem, ok? Deci asta e valabil numai pentru cine face partea de business și vrea să facă bani, să încaseze comisioane. Tu ai o cumpărătură de 100 de puncte. 100 de personale este echivalent a 100 de dolari. Da? Înseamnă că tu vei cumpăra produse în valoare de 100 de dolari să-ți faci punctajul. Dacă tu nu ai 100 de puncte personale, tu nu ești activ. În back-office-ul vostru aveți acolo 2 căsuțe în care este activ și calificat, care sunt cu roșu dacă nu ești, devine și ăla cu verde. Acum, ce se întâmplă în această rețetă? Noi să câștigăm bani din activele folosind rețeta asta. De ce nu avem nevoie de toate bonusurile alea să ne învățăm pe de rost? Pentru că cel de deasupra ta face și el comandă de 100 de dolari. Și toți ăștia de aici fac de 100 de dolari, da? Să presupunem că toți fac parte de business și își fac cumpărătura personală, 100. Și tot așa. Acești 100 de dolari până la tine, include inclusiv cumpărătura ta personală, se cumulează și avem 1, 2, 3, 4, 5, 6, care e o cifră de afaceri. Deci cifră de afaceri, 700 de dolari. Tu vei primi comisioane de la cel care este sub tine și începi să strângă toată această cifră de afacere pe care tu vei încasa celelalte resturi de direct al cineva de deasupra ta, te-a ajutat să porți rețeaua, tu ai de aici 10%. De câte ori acest direct al tău va cumpăra ceva. Cumpără de 100, cumpără de 1000, cumpără de 3, cumpără de 10 dolari. Da? Tu ai 10% care ți intră săptămânal. În fiecare vinere îți plătește compania acel bonus de comision direct care ți se plătește vinerea. Toate resturile de bonusuri le încasezi și le prinzi dacă tu ești și calificat. Și ca să fii calificat, ce am spus, trebuie să ai și conducta 2 deschisă. Adică ți-ai făcut datoria în conducta respectivă, deschizi piciorul 2, pentru că sistemul aici e binar. Nu avem nevoie de 100 de conducte. Și ai un direct din echipa ta. Da? Asta este directul tău. De câte ori el cumpără de 100 dolari, ai 10% de la el, 10% de la ăsta de aici. Iarăși e comisionul direct care îți intră, îți se mărește comisionul direct, da? Care îți intră vinerea. Acum, tu ce ai învățat din această conductă accelerată? Ai învățat această rețetă, o aplici cu directul tău în continuare, din echipa ta, să dezvolți conducta, da? Următorii oameni îi pui. Lui ăsta îi înscrii un direct. Dacă vezi că încă n-au pornit și nu s-au pornit la drum, încă n-au înțeles, încă sunt la început de drum, tu continui și îți faci treaba. Mulți direcții în echipă. 2 ai pus aici și continui cu restul care mai ai premiu în echipă, ajuți să crească conducta. Ăsta se motivează, ăsta se motivează, ăsta va fi motivat că începe și el își face treaba. Și se dezvoltă, uite așa, începe conducta accelerată să se dezvolte și a doua, da? Când tu aici ai oamenii care fac același lucru, să presupunem că aici au doar 300 de facturat. Ai o echipă de 3 oameni și totalul cifrei de afaceri este 300 de dolari. Ori de câte ori ai 300 de dolari cu 600 de dolari, tu mai primești pe lângă comisionul direct un bonus de ciclu. Bonusul de ciclu înseamnă când tu ai 3 cu 6 sau 6 cu 3. Nu contează pe care parte ai 600 cifre de afaceri și 300 pe afaceri. Acest bonus de ciclu se plătește ori 35 de dolari, ori 45 de dolari. De câte ori ai tu 6 cu 3, da? Deci cifra de afaceri, 300 pe un picior, 600 pe un celălalt, sau invers, nu contează pe care este. Important este că 3 cu 6. Dacă tu ești bronz, ești la primul nivel, ai 35 de dolari, dacă ești de la bronz în sus, de la royal, ai 45 de dolari pentru un ciclu. Poți face într-o zi, într-o săptămână, mai multe cicluri. Adică tu poți să ai 600 cu 600 sunt 1200 și cu încă 600 1800. Poți să ai 1800 aici și 900 aici, adică ai 3, 3, 3. Se repetă cifra asta de afaceri. Și atunci ai făcut 3 cicluri și ai 45 ori 3 sau 35 ori 3.
ăla e un bonus care vă plătește, v-am arătat, până la $25.000 pe săptămână. Adică ce înseamnă? S-a dus rețeaua ta la infinit, să extinde global, oamenii cumpără și tu închizi săptămânal poate 300 de cicluri, 500 de cicluri, 1500 de cicluri și atunci înmulțești 1500 ori 35, care îți vin plătite în fiecare vineri, da? Ăsta e un bonus de ciclu. De asta v-am spus, nu trebuie să intrăm mult în detalii și în cifre, pentru că noi atât trebuie să știm. Mai cum se creează o conductă și care e datoria mea de om cheie? Datoria este 100 de puncte personale, bun? Și să deschid conducta 2. Adică îi pun 2 oameni din echipa mea, contribui și eu că ăia de deasupra m-au ajutat pe mine să am o rețea, îmi fac și o datoria morală și la nivel de echipă, că asta înseamnă să lucrez în echipă. Adaug și eu într-o zi când am și eu oameni în echipă în adâncime, pe ultimul venit și îi pun și eu aici un om, și când mai am un om, îi pun iarăși la ultimul venit în adâncime și mi-a făcut datoria și pornesc același sistem de înscriere încă o rețea. Și știm că Secret e sistem binar, ați văzut? Activ și calificat. Adică ca să fii calificat înseamnă să ai și într-o parte și în alta minim un direct care el își face parte de business. Adică își cumpără 100 de puncte personale. Și de acolo dezvolți și te califici pe rankuri, vei primi bonus de carieră, bonusul ăla care e de 4 săptămâni, că tu ții cariera, pe lângă bonusurile de cicluri, pe lângă bonusul de comisiuni direct. Deci ăsta este business-ul și așa funcționează orice companie în Future of Digital dacă tu aplici rețeta de creștere accelerată. Deci conducta este sfântă. Principiul de bază este cumpără încasez comisioanele. Mă sar pe mine și le încasează cel de desubt. Deci trebuie să gândim la nivel de antreprenor, adică să nu ne blocăm niște... Da, se aude din ce în ce mai prost, Remus. Nu te auzim mai deloc. Încearcă să stai nemișcat cumva, poate așa... Cum auziți? Da, acum da. Da, se vede deci mai mult nu se aude decât... Spuneam, ceea ce v-am arătat la tablă este modul în care noi lucrăm în Future of Digital. Aplicăm rețeta asta de conductă și de creștere accelerată, în care dacă ne facem datoria de om cheie, făcându-ne cumpărătura personală de $100 și aducem măcar 2 oameni pe conducta în care noi ne-am înscris, după care ne deschidem cealaltă conductă și aplicăm ce am învățat că în prima conductă, la nivel de construcție de rețea, noi vom încasa toate comisioanele pe care Secret le pune la dispoziție dacă dezvoltăm în adâncime ceea ce învățăm în Future of Digital pe partea de strategie de construcție a rețelei. Da? De asta nu e nevoie ca să înveți comisioanele alea, tu te vei uimi și te vei minuna că îți vin bani și nu înțelegi de ce îți vin bani. Nu trebuie să înțelegi, important ce trebuie să înțelegi este cum faci să-ți vină banii. Și atunci îți faci 100 de puncte personal, creezi rețeaua, contribui cu oamenii de deasupra ta la construcția propriei tale rețele, ei te ajută pe tine, tu îi ajuți pe ei să crească și așa mai departe. Apoi îți deschizi conducta 2, aplici aceeași formulă de înscriere a oamenilor și atunci tu ești calificat și activ să-ți încasezi toate bonusurile. Dacă tu nu ții activul, bonusurile care ar trebui să le iei tu, te sar pe tine, se duc la cel de deasupra ta. Deci e foarte important de ținut minte acest aspect. Și e banal să nu fii activ când tu ai bonusuri care le primești în sistem și să nu mai faci cumpărătura. Adică zici, bă, bine, luna asta îmi scot toți banii, dar nu mai cumpăr. Bine, și luna care vine nu vrei să mai iei bani. Și nu o să mai iei, pentru că tu nu ți-ai mai ținut activul și te sar comisioanele. Asta înseamnă că noi trebuie să ținem evidența că pe săptămână s-ar putea să pierdem bonusul de săptămână. Bine, asta vorbesc în momentul în care deja te-ai și calificat, ai măcar un minim un nivel de bronz ca să poți să faci și bonusul ăla de ciclu. Că ăla este când tu ai un facturat de 2000 pe dreapta, 2000 pe stânga, ești bronz. Deci, ca cifră de afaceri. Și îți menții și nivelul și mai ai și alte bonusuri. Nivelul de royal, ai 5.000 cifre de afaceri pe dreapta, 5.000 de afaceri pe stânga, ești royal și mai ai și bonusul ăla lunar care dacă îți menții mereu facturatul ăsta dreapta-stânga, adică ai desfășurat echipa aia care
cu cumpărătura lunară ajungi la 5.000 cu 5.000, atunci tu ai $500 pe lună, acel bonus numit salariu fix, care mulți îl caută, bonus salariu fix, da? Ai pe lângă toate celelalte. Ai $500 plus celelalte bonusuri de ciclu, comisionul direct, de carieră, etc. Da, din ce ne dezvoltăm, din aia câștigăm. E logic. Bravo! Exact, de asta nu trebuie să intrăm mult în cifre, că nu are sens. Hai să ne facem business-ul cum ne învață Future of Digital, hai să facem conducta, hai să ne facem datoriile unui om cheie, hai să dăm 5 funnel-uri pe zi, hai să fim în training-uri și atunci o să vedeți că vin și banii. Deci dacă sărim unul din ele, am rupt lanțul și automat nu trebuie să ne mai mirăm că nu funcționează. E foarte important acest aspect. Bun. Mai sunt întrebări sau ne oprim aici? Ne oprim aici că începe și conceptul. Este Seara exact asta ca s-a pe schimbat programul și începe mai devreme. Da, am văzut acest lucru. Cum s-a schimbat? Mulțumim frumos, Remus, La ce oră e? pentru tot. Cu mare drag.